Bună, sunt Marius, viitorul tău prof de mate. Hai să-ți prezint cum rezolvăm un exercițiu de bacalaureat subiectul 1, exercițiu 3, profil tehnologic, august 2022. Să se rezolve în mulțimea numerelor reale această ecuație. În primul rând, vom pune o condiție de existență obligatorie. Și anume ca expresia de sub radical să fie pozitivă, mai mare sau egală decât 0. Se rezolvă un pic această inecuație și anume trecem pe 1 în partea dreaptă cu semn schimbat, obținem 3x mai mare egal minus 1, împărțim la 3 pentru că avem aici 3 ori și obținem x mai mare egal minus 1 pe 3 sau, mai elegant, x aparține intervalului închis minus 1 pe 3 plus infinit. Aceasta este condiția de existență. Abia acum trecem la rezolvarea propriu-zisă. Cum se rezolvă o asemenea ecuație cu radicali? Pe ca să scăpăm de radical, trebuie să ridicăm toată egalitatea la puterea a doua. Și atunci va dispărea radicalul. Cum? Felul următor. Vom obține 3x plus 1, ne-a dispărut radicalul, după cum se observă, a rămas doar expresia de sub radical, egal cu 2 la a doua, 4. Trecem pe 1 în partea dreaptă cu semn schimbat. Totul se reduce la a rezolva această ecuație. 3x egal 4 minus 1, 3. Împărțim la 3 și obținem x egal cu 1. Înainte de a da răspunsul final, vom compara rezultatul obținut cu condiția de existență, adică 1 aparține acestui interval, adică este mai mare decât minus 1 pe 3? Da. Atunci avem dreptul să dăm soluția finală. 1. Și cu asta am terminat exercițiul, am luat 5 puncte. Mulțumesc pentru atenție!